Dar asta vorbim despre interacțiunea cu publicul. Dar nu e o surpriză, nu-i așa? Da. Bun. Interacțiunea cu publicul, ce să spun, o misiune nu imposibilă, ci una foarte importantă în seara asta, pentru că interacțiunea este un element esențial. Pentru a capta, pentru a menține atenția, pentru a transmite, trebuie să este nevoie de o interacțiune cu publicul. Sunt două modalități. Poți avea o interacțiune cumva rațională sau metodică sau o interacțiune prin sentiment, să spun așa. O să începem cu partea teoretică, cu minimele de rigoare, pentru că mi-am propus în această seară să folosim, să fie cât mai practic acest moment de educație, pentru a înțelege exact cum putem folosi. Și avem așa, 7 metode pe care le putem introduce în discursul nostru, astfel încât să menținem impactul interacțiunea cu publicul. Primul este angajarea fizică și aici deja cred că știți celebrele întrebări, când de câte ori ați mai venit la Speakers Club, cine are copil, cine are experiență în public speaking și așa mai departe. Deci întrebările se pot varia în funcție de context și de subiectul pe care l-ați ales. Angajarea verbală sunt acele întrebări la care poți răspunde cu da sau cu nu. Este o angajare verbală, se poate de simplă, poți conecta publicul încă de la început, în felul acesta. Completarea. Completarea e atunci când spui, pot spune un proverb, o sintagmă foarte cunoscută și publicul spune continuarea acel respectivului proverb, pentru că floare la urechi, bineînțeles, normal. Discute și împărtășește. Julieta, îți mulțumesc că ai făcut acest exercițiu în această seară. Am discutat și am împărtășit ceea ce am ascultat și este o modalitate foarte bună de a interacționa cu publicul, iar publicul interacționând între participanți, interacționând între ei, creează o legătură și cu cel din față. Salutul, deja cred că știți, este o metodă foarte cunoscută. Întoarce-te la partenerul din stânga sau din dreapta, dă-i un high five spunând că foarte felicitări că ești aici. Puteți să faceți acest lucru, văd că ești deja început. Așa. Perfect. Deci este un alt tip de interacțiune. Activitatea e asemănătoare cu ce a făcut și Julieta. Poți face o activitate de grup, poți face o activitate individuală, poți vorbi cu cel din fața ta. Și în ultimul rând, demonstrația, exact cum ne-a spus, cum a punctat și Eliza foarte bine. Raul a avut o demonstrație, deci cu atât mai bine atunci când vedem practic cum se poate aplica interacțiunea în relația cu publicul. Și am spus că există această interacțiune care are la bază 7 metode, e cumva un fel de interacțiune, să spunem, pe etape, rațională, îi depinde de personalitatea fiecăruia, dar există și o interacțiune prin sentiment, dacă îi pot spune așa, cum a făcut și Eliza, cum a făcut și Claudia în această seară, deși poate nu sunt întrebări, nu sunt exerciții, nu sunt metode din acestea fixe, interacțiunea se creează în mod cert, prin, practic, ideile speakerului din față intră în legătură directă cu valorile și principiile pe care le avem și noi. Iar în momentul în care regăsești aceleași valori în discursul speakerului de pe scenă, cu siguranță interacțiunea există, chiar dacă nu la nivel tehnic, să-i spun așa. Și acestea sunt cele mai importante metode. Nu e mai bine metoda 2 sau metoda demonstrației sau metoda salutului, ci e metoda cu care vă simțiți comod și prin care știți că puteți transmite. Asta e cel mai important, să alegi calea prin care discursul tău să capete sens. Ce mi-a făcut mie foarte mult această lecție, scrie acolo că prin public speaking, poți transmite o experiență. Și cum poți transmite o experiență mai bine decât prin amprenta personală. Iar pentru a vedea un mod în această seară, am o recomandare de carte, dar și cu un mesaj pentru voi, că dacă tot trebuie să transmit un mesaj, seara aceasta ar fi nu renunța niciodată. Deci nu renunțați niciodată în căutarea metodelor potrivite, și în modul inedit de a scoate în față ideile voastre și de a fi memorabil și de a inspira pe ceilalți. Mulțumesc!